Salutare lumea, să vă arăt cum să vă puneți textura pe Minecraft. Să dăm drumul la treabă. Deci intrați pe orice browser vreți, să intru pe Google Chrome. Așteptăm un pic. Așa. Creăm aici Google. Așa. Și aici scrieți Minecraft textura 1.7.2. Dați Enter. Dați pe primul site. Dați pe ăsta, puteți să-l închideți. Deci vă alegeți ce textură vreți voi. Eu o să aleg textura asta, Candy Craft. Dați download. Aici scrieți procent app data procent. Dați pe roaming. Dați aici pe Minecraft. Dați pe resource pack. Eu mai am aici niște resurse. Deci asta Candy Craft s-a downloadat, o scoateți pe desktop și pe folderul cu astea, cu texturi, băgați Candy Craft. Așa cum puteți închide astea. Deschideți Minecraft. Dați play. Haide mă, Minecraft. Îmi face figuri. Am o să-i dăm X. Mai deschidem o dată că face figuri. Încet de data asta. Dăm play așa. Cum nu o să mai fac. Da, așteptăm să se deschidă. Dați la opțiuni Resource Pack. Deci Candy, scoatem textura asta, Candy Craft, textura noastră, dăm done. Deci textura merge, voi vă alegeți orice textură vreți. Deci dacă vă plăcut acest episod puteți lăsa un like, subscribe, share. Dacă nu v-a plăcut puteți să dați dislike. Salutare, cam atât cu acest episod, baftă!